4 lucruri utile în Minecraft. Ca să găsești o comoară foarte ușor în Minecraft, ca să nu te chinui să sapi în jos, trebuie să te pui pe X, în așa fel să nu se vadă niciun pixel alb și efectiv sapi în jos până dai de ea. Ia. Teoretic ar fi aici, pe aici pe undeva. Ia uitați-o. Făcând combinația de taste F3H, puteți vedea câtă durabilitate mai au itemele din inventarul vostru și puteți vedea cât mai puteți sparge cu acel item. Dacă redenumești numele bannerului într-un anvil și îl pui pe jos, poți să dai click dreapta cu harta pe el și o să vezi numele bannerului pe hartă. Dacă aveți un villager în barcă și vreți să-l scoateți fără să-l loviți, apăsați tastele F3B și o să se activeze hitbox-ul și o să dați în hitbox-ul bărcii ca să nu-l loviți.